Și ce se vede când ajungi sus, cam asta. Partea cealaltă. E o grotă imensă, o peșteră. Imediat vedem peisajul din partea cealaltă. S-ar vedea niște insule faine încolo. Și aici, cu aceste trepte, e aceeași poveste ca și la Tromsø. Tot șerpașii nepalezi sau de unde îs le-au construit. Și asta este trecerea oficială din partea de sud a Norvegiei spre cea de nord. Îl cumpăr pe Gushi cu steagul Norvegiei. Am scăpat de ploaie pentru că am intrat într-un tunel de 6 km. Pe dreapta avem un peisaj superb, mai un pic apune soarele. Neața! Salutare! Aici Dubițarii, motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 28-19 august. Astăzi, zi iar așa ciufută, Da. pentru că vrem să ajungem, zi tu prima oară unde? Unde? La Bronio sunt. Nu, aia a doua oară. La Poarta Norge. Sau ce-o fi. Anul trecut am trecut cu motorul pe acolo glonț. Deci nu m-am văzut o poartă, zic, Și am făcut o poză așa, cu telefonul rapid. ce-o fost asta? Și am trecut. Și după aia mi-am prins, era granița dintre, cum ar veni, sud și nord sau ceva de genul. No. Și acum ce facem? Noi suntem la 30 de kilometri de acea poartă. Suntem chiar sub Trofors. Mergem până acolo, ne întoarcem, că noi suntem la bifurcația care merge spre Brønnøysund, după care mergem pe muntele Torgaten. Este o stâncă, un munte imens, cu ceva scări, cu o gaură în munte, traseu de vreo o oră aproximativ de mers pe jos. Problema e că pe hartă ploaia arată, zici, că are varicelă. Toată e plină de puncte de ploaie, deci plouă, se oprește, plouă, se oprește, tot așa o fi toată ziua. Vedem. Vedem cum ne este norocul. Acum Hai. fac traseu. Hai la drum. Nici m-am plecat bine și iar a început ploaia. Mai v-am zis că astăzi iară tot așa o fi. Problema care? Astăzi este marți. Până miercurea viitoare în toată zona asta doar așa arată. Da. Și iar avem taxare de drum în față. Cât ne arată, câte coroane? 31 de coroane pentru mașină mică. Înseamnă vreo 2,5 euro. Mai vreun kilometru și ajungem. Chiar ok până aici și drumul și tot, foarte fain. Trondelag. Destinația este pe partea stângă. Și ce avem aici? De aici se vede nord-nord și doar o căsuță de suveniruri. Bine. Parcăm Dubița și mergem să vedem ce găsim pe aici, să facem o poză cu poarta. Am parcat aici lângă un frățior mai mare decât e Dubițu. Și asta este trecerea oficială din partea de sud a Norvegiei spre cea de nord și am înțeles că ar fi și nordul extrem a Europei, cum ar veni. Îl cumpăr pe Gushi cu steagul Norvegiei. Gushi vine de la chestia asta de aici, da? Că elanul musu are gușă. Și noi îi spunem Gushi. Am mai completat cu un sticker. Aici după Opel. Cu Gushi! Hai, că a ieșit soarele. Și înapoi, 30 de kilometri la intersecție. Facem stânga. Și mergem la Brønnøysund. Da, acum am scris la Marina Moldova. Nu zis că mai e acasă, după aia merge la lucru. Ajungem să o salutăm. Oricum trebuie să-i mulțumim frumos că anul trecut s-a oferit să ne primească o noapte la ei, v-am zis. Da, Ne-au și- omenit cu mâncare, Da, cu somn. da. Mulțumim frumos. Robert, caută o parcare faină. Am văzut-o. Am văzut-o pe partea noastră stângă și acum trebuie să fie pe partea noastră dreaptă. Cred că aici. Oare o mai găsesc? Acum am avut lac pe dreapta. Am vrut să oprim, numai să facem o scurtă pauză așa.
sus, wow, superbă, da. Abia am reușit să opresc. Bine Vai, că ce n-am fain. avut un tir ceva în față. Uite-te ce fain ar fi să campezi aici. Asta a fost locația. De banca aia acolo sus. Acolo mă duc și îți fac un reels cu aparatul de la Otin. Hai, fă-ți o cafea. Îți faci? Hai. Băi, ce super e locația asta. Deci acum, dacă nu aveam niciun plan, cu siguranță aici stăteam. E superb. Hai să vă duc sus la băncuța aia mică. Hai că până la urmă Jasmina, că nu-și mai bea nicio cafea, cred că mâncăm un iaurt. Uite ce fain e aici. Îți lași mașina, vii sus și mănânci aici ceva. Hai că e fain. Asta e priveliștea de sus de la băncuță. Tot timpul te surprinde câte un peisaj din asta. Punctul ăla unde am fost mai înainte opriți e la 3,7 km de intersecția asta, acum mergem noi înapoi spre Storforce sau Troforce, cum îi zice, Troforce. Noi facem stânga spre Brognoisund. Și aici, chiar la intersecție, iară este o parcare foarte faină, betonată, cu WC-uri, cu băncuțe. Uite ce fain e, și chiar sunt oprite și autorulote, dubițe, chiar și camioane. Și acum nouă ne mai dă aici în față, uite, Brognoisund, 99 de kilometri. Dar noi o să trecem de Brognoisund, încă câțiva kilometri de acolo, până în parcarea aia de la muntele Torgaten, unde teoretic o să și vrem să campăm. Teoretic, spun teoretic că, nu știm, poate e vreme bună, mergem, facem muntele, coborâm și plecăm mai departe. Habar nu avem ce facem. Oricum în față plouă. Asta e certitudine. Două vești. Am scăpat de ploaie pentru că am intrat într-un tunel de 6 km. Avem ce trece prin el. Să vedem cum o să fie vremea dincolo, că aici acum, în ultimii 2 km înainte de tunel, a plouat tare. Gradele din tunel, nu mai mult, nu mai puțin de 7,5 la ora 11 dimineața. Bine, aici nu se schimbă. Ci temperatură constantă și vara e aceeași temperatură. Uite că am intrat în Brognoi Commune. Am ieșit după 6 km cu urechile înfundate. A fost coborâre constantă cu a 5-a și de multe ori trebuia să țin și piciorul pe frână. Așa, ca să vă faceți o imagine de fond cam ce coborâre a fost în tunel. Și uite că am ajuns relativ jos, dar încă coborâm. După tunelul de 6 km am mers doar un pic în afara lui și am mai trecut încă unul de aproape 3. Și chiar acum e finalul. Și ieșim și din ăsta. Și să vedem ce vreme avem, că în față era înnorat. Și în ăsta am avut 11 grade. Un pic mai cald. Wow. Ce deschidere. Da, plouă acolo. Nu ne mai surprinde ploaia. A devenit parte din viața noastră. Mergem pe coasta asta cumva. Ce fain arată drumul pe hartă. Dar cel mai fain e în realitate. Am intrat într-un cup ca să iau o pizza congelată. Că mai avem jumătate de oră până la Brognoisund și am zis că oare ne ajută Marina cu o pizza la cuptor. Și o zis că ne ajută, ne servește, am mulțumit frumos. Așa că mergem să căutăm acum la frigider. Ceva, nu știu, un 4 formaggi sau ceva așa simplu. Când e poftă, n-am mai mâncat din foaie, cred că din Polonia. Asta cred că e cea mai scumpă din toată lista, 115 coroane, aia vine vreo 10 euro.
de la Dr. Oetker. Păi dacă tot facem o pizza, să facem una bună. Ce schimbătoare e vremea pe aici. Acum a ieșit sorela. Dar în față, iar o tură de nori. Și drumul încă e ud. Ce peisaj frumos. E frumoasă zona asta. Noi acum ne gândeam că anul trecut noi n-am făcut bucata asta pentru că am venit pur și simplu pe coastă. Am coborât de sus, de la Bodo, inclusiv prin Bronyosund și ne-am dus în jos până la Trondheim. Și acum uite că bucata asta de 100 de kilometri e nouă și pentru noi. Foarte frumoasă, foarte, foarte frumoasă. Sperăm să avem vreme bună să facem drumeția. Deci ce vedem acolo în față, cel mai mare munte din stânga, în mijloc are o mică gaură. Acolo e muntele unde vrem să ajungem. Și în gaura aia trebuie să intrăm acolo. În Torgaten. Și plecăm. Avem un nou membru pe Denisa, care o să fie ghidul nostru. Știi pe acolo cum se treabă, nu? Să sperăm. Să sperăm. Bun, pizza a fost bună, ați văzut că am luat o pizza congelată, ne-a făcut-o la cuptor. Am povestit 2 ore. Marina a plecat la serviciu și noi plecăm la plimbare. Momentan nu plouă, dar până acum a tot plouat pe reprize, așa că să sperăm că ne va lăsa să urcăm sus acolo la munte. Doar vreo 3 km au trecut de când m-am lăudat că ce fain soare afară. Și bineînțeles că plouă. Noi mai avem încă 20 de kilometri până la acel munte, la Torgaten. Aproape jumătate de oră. Sperăm să-și revină vremea. Trebuie să traversăm și un pod super fain și înalt. Deci podul ăla de la Atlantic Road e mic copil pe lângă ăsta. Dacă n-ați trecut podul de la Atlantic Road, veniți la Bronyosund și mergeți la Torgaten, că e mai fain podul ăsta. Deci chiar e fain. Și uite-te ce înalt e. Și în dreapta noastră plouă de numai. Și țelul nostru e să ajungem în stânga. Ăla este muntele. Și fix în fața noastră avem frontul ăsta mare de nord de ploaie, care din păcate acum ajunge acolo unde mergem noi. Deci ori așteptăm vreo 15-20 de minute, jumătate de oră să treacă și vedem după aia ce-o fi. Se pare că am ajuns. Bineînțeles că încă plouă. Și plin de campervanuri pe aici. Și nu știu, ori așteaptă oamenii și ei să urce sau prinși de ploaie pe munte sau coborât deja. Am parcat dubița. Fetele au luat-o acum înainte. Am stat vreo 20 de minute în mașină, că a plouat. Ne-am uitat pe ăla de meteo și mai e acum o mică șansă numai să mai vină o scurtă ploaie, așa de câteva minute. Dar vedem, sperăm să scăpăm. Dacă nu, ne plouă un pic, ce putem să zicem. Punem gluga în cap și aia e. Am înțeles că traseul undeva în jur de o oră. Hai să vedem pe varianta scurtă. Avem primele trepte. Mai vedem lume care vine jos. Pare că se sparg norii. Cred că avem noroc. Aici noi avem scările noastre, iar aici jos apa are scările ei. Uitați ce fain. Ce interesant. Și apa tot pe treptei. Și aici cu aceste trepte e aceeași poveste ca și la Tromso. Tot șerpașii nepalezi sau de unde îs le-au construit. Am înțeles că ar fi cumva angajați de către statul norvegian și fac efectiv peste tot în toată Norvegia unde îți de făcut puncte din astea. Exact ce vă spuneam mai devreme, iar însemnul ăsta de șerpa. Exact aceeași
grup de oameni au făcut și aici. În Găurica. Vedem Găurica de la capătul tunelului. Chiar trebuie să fie o găurică, că are comunicație cu partea cealaltă acolo. Și ce se vede când ajungi sus? Cam asta. Partea cealaltă. E o grotă imensă, o peșteră. Nu aș vrea să se desprindă ceva acum din pereți. Nu ar fi indicat. Și în teorie se poate face un traseu, o buclă. Încercăm să vedem dacă e deschis, că am înțeles că într-o perioadă se făceau ceva lucrări de mentenanță. Sunt ceva scări metalice aici. Hai să vedem dacă putem merge în partea cealaltă. Facem. Ce interesant. Faine coborârile astea. S-a muncit și aici ceva să pregătești tu tot scheletul ăsta metalic. Imediat vedem peisajul din partea cealaltă. S-ar vedea niște insule faine încolo. Să luptă și soarele să iasă dintre nori. Se chinuie. Asta e peisajul cu cele multe insulițe. Traseul pe care am venit. Și acum ne-am uitat și pe hartă și am văzut și pe alții care au coborât pe aici. Se coboară pe aici, se înconjoară muntele, se merge pe o plajă și mergem înapoi la parcarea de unde am plecat noi, de undeva de aici. E cam de 3 ori traseul ca lungime față de cât am urcat noi acum. Dar eu zic așa, încet ne descurcăm. Insulele alea acolo și cum bate soarele aici în mare și se reflectă. Ai, superb! Sunt câteva trepte care ne pun iară la treabă, mai ales gambele noastre obosite încă de la Tromsø, le simțim. Dar o să fie bine. Cu ocazia asta măcar mai facem și un pic de mișcare. Le antrenăm. Uitați ce am găsit aici, am dat jos capacul la fiel trimmer și înăuntru am găsit un portofel și ne lăsăm gândurile. Și o lăsăm pe Denisa să scrie în norvegiană, că noi nu știm. Dar ce dată e astăzi? Data de 19 august este astăzi. Bă, dar nu furați banii de acolo, bă, pune înapoi. Nu mere pixul. Le-am băgat înapoi și închidem să nu intre umezeala și apa. Lăsăm și pe alții să-și lase gândurile aici. Super! Am terminat cu scările. Acum o să ajungem foarte curând lângă plajă imediat. Și după ce terminați cu scările la coborâre, urmează o potecă din asta așa nisipoasă, pietroasă cumva. Și noi am avut norocul să iasă și soarele. Aici, din cauza refluxului, s-a cam dus toată apa și începe de-abia de acolo, de undeva. S-a golit parcarea de dubițe și autorulote, mă ia vântul pe sus. Ne-a plouat acum în ultimele 10 minute înapoi, dar și-a revenit vremea. Este ora 16:45 și am plecat la aproximativ 14:50, aproape de ora 3 și ne-am întors aproape de ora 5. Aproximativ o oră 50, cam așa am făcut pe drum. Dar asta pe varianta scurtă pe urcare și varianta lungă pe coborâre. Bun, am lăsat-o și pe Denisa acasă, fiica lui Marina. A venit de la școală și a zis: Marina, nu te duci cu ei la plimbare? Am racolat-o direct, deci nici nu a apucat să-și lase ghiozdanul, ce numai să mă încalți, că vin cu voi. Da. Și ce credeți? A început ploaia. Plouă, acum plecăm din Brønnøysund. Și mai avem 50 de kilometri până în Holm. Facem o trecere cu ferii. În dreapta noastră putem vedea muntele Torgaten, la care am fost mai înainte. Uite la ce distanță mică suntem acum aerian pe apă
Și un pic mai în stânga e un vas imens de croazieră. O rog pe Iasmin acum să iau un cadru mai în detaliu cu aparatul, poate se vede ceva. Incredibil ce frumos e peisajul aici. Uite că am ajuns în Venesund, de unde vom lua ferry spre Holm. Acum este ora 6 și un sfert și în aproximativ 20-25 de minute ne arată că pleacă un ferry, așa că încercăm să vedem dacă ne putem urca pe ăla. Ar fi fain. Dacă nu, următorul cred că e de-abia la ora 8. Ceea înseamnă că ar mai trebui să mai stăm cel puțin o oră bună aici. Timp în care am putea să mergem după aia să ne găsim un loc de campare. Peste 500 de metri. Hai să ajunge la vedem. destinație. Suntem foarte curioși ce se va întâmpla. Uite că deja ne arată aici ceva. Holm în față pentru ferry pe linia 1. Asta e căsuța unde am făcut motorul. Să vedem. Aici. Ai sosit. Au trecut alea vreo 15 minute aproximativ și numai noi suntem în rând și chiar acum văd că a ajuns ferry. Uite-l. Acum face debarcare, acum își deschide gura. Să vedem ce o fi, cum o fi. Uite că sunt și camioane și mașini mici. Nu știm nici cât costă, e trecere din aia micuță, probabil 7-8 euro poate să fie. Iasă lumea de pe ferry și a început o ploaie. Deci bate ce la 45 de grade, cred că mai ceva. Aici pe parbriz se vede cum s-au dus stropii așa într-o parte. E fain, mă, e fain. Hai să vedem, figurăm în... Lași un pic jos. Hai! Am urcat pe ferry, ce am găsit? Înghețata noastră preferată. Hai să mergem la self-plătire aici. Să plătim cu cardul. Asta cred că iar e 12-14 lei, ceva de genul, costă o înghețată din asta. Hai să vedem din ce e. Asta-i? Da, 40 de coroane, vine 17 lei. Ceva de genul. E gata. Nu, hai să luăm un loc. Asta cred că e ferry electric, că la un moment dat scria acolo că ferry charger. Na, cât a costat înghețata? 17 lei. Cred că anul trecut a fost mai ieftin un pic. Cred că erau pe 14 lei. Nu, 20 chiar am plătit. 20 era. Azi bune. Sălea cu biscuiți e fain. Biscuiți și cu vanilie. Ce bine arată. Wow. Bă, hai mă. A pornit ferry. Ce fain să vede atmosfera în față. Mi soare, plouă, soare și tot așa. Superb. Mă duc înăuntru că aici bate un pic vântul. Dar e foarte fain. Am ajuns la Holm. A durat aproximativ 20 de minute trecerea cu feribotul. A fost o traversare lină. Dincolo a bătut vântul, de aici ne-am băgat cumva așa, nu știu, cumva în altă direcție față de unde venea vântul. Și acum acostează. Iar noi de aici mai avem aproximativ 2 km și ajungem la o parcare pe marginea drumului unde sperăm să și putem campa. Și aici a plouat. Totul este ud. Nu-i coadă, uite, 3 mașini deocamdată aici care așteaptă să treacă dincolo.
Iar noi în foarte scurt timp ajungem, verificăm dacă e în regulă cu locația, rămânem acolo. Suntem în Bindal Commune. Pe dreapta avem un peisaj superb, mai un pic apune soarele și locația noastră pare chiar aici în dreapta acum. Sunt două camper vanuri sau chiar trei, nu știu, două văd de aici. Am avut mașini în spate și am intrat cam brusc. Hai să vedem unde putem sta cât de cât drept. Cred că acolo jos numai. Uite aici, oare dacă ne putem înghesui cumva. Cam asta este situația finală. Ne-am înghesuit aici în dreapta, am reușit să mă urc cu roata stângă chiar pe o piatră naturală pusă în pământ direct. Nu am prea mult acces la ușa din spate, cred că o să mi se aghețe încrengile astea, dar ne vom descurca cumva. Am ceva bolovani pe aici, pe care încerc eu să trec și cam așa stăm. Eu zic că suntem relativ drepți. Cred că am dormit și mai prost de atâta. Și în fundal, fiorduri și un apus care ar putea fi demențial dacă ar pleca un pic din norii aia de acolo. Pregătim cina pe priveliștea și soarele ăsta minunat. Dragilor, încheiem ziua. 28 din aici din Norvegia, de pe fiorduri de lângă Holm. Da. Și încheiem ziua, bineînțeles, cu niște paste clasice, cu sos de roșii, busuioc și, nu mai știu, cred că un pic de usturoi, parcă avea în sosul ăla, și cu un pic de parmezan peste. Și afară s-a pornit un vânt și ploaie. Dintr-o dată, așa, jup. Am admirat apusul ăla superb. Am lăsat să fac un timelapse și mă simt că mișcă mașina, plouă, bate vântul. Am închis repede ușa, mâncăm, mă bag la editat. A fost o zi faină. Mulțumim Marinei și familiei că ne-au primit. Mulțumim și lui Denisa că a venit cu noi și a fost micul nostru ghid. Și da, și sperăm că v-a plăcut tot ce ați văzut. Dacă da, ne dați un like, un comentariu, subscribe, puteți deveni membri, puteți cumpăra o cafea, puteți dona, puteți face ce vreți voi. Ciao! Puteți să lăsați comenturi de hate, eu vă răspund la ele. Ciao!